Cling, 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 clopoțelul sună și la școală pe toți ne adună. Cling, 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 clopoțelul sună și la școală pe toți ne adună. Cling, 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 să cântăm frumos, cântec dulce și melodios. Cling, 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 să cântăm frumos, cântec dulce și melodios. Aceștia sunt copiii școlii românești Sfântul Nicolae din Glasgow. Copiii noștri au pregătit pentru dumneavoastră o serbare în două părți. În prima parte, ei vă vor vorbi puțin despre școala din care fac parte, iar în partea a doua vom sărbători împreună Ziua Națională a României. Îi rugăm pe cei doi prezentatori să vină în față, s-au pregătit. Înalți preasfinția voastră, preacucernici părinți, Doamna tratator, atunci și doamnul consul, dragi oaspeți din Brăila, dragi părinți, buni și copii, bine ați venit! Bine ați venit! Bine ați venit la sărbarea noastră! Vă mulțumim că ați ales să petreceți această după-amiază alături de noi. noi toți copiii școlii Sfântul Nicolae din Glasgow și școlii Pănușneacă din Brăila. În cele ce urmează, am vrea să vă povestim despre un proiect minunat organizat de școala noastră, care a început pe 8 septembrie și se va încheia astăzi, 3 decembrie. Din septembrie 2023 am început să derulăm activitățile proiectului Bună Video să cunoaștem România împreună. Proiect realizat cu sprijinul Departamentului pentru Românii de Pretutindeni și în parteneriat cu Parohia Întâmpinarea Domnului din Glasgow și Școala Pănușneacă din Brăila. Până acum noi am participat la atelierul de creație și voie bună, mâinii de pace și la cursul de religie. Sfinții prieteni lui Dumnezeu care ne-au plăcut tare mult, proiectul nostru se va încheia astăzi cu o serbare pe care am pregătit-o ca să sărbătorim împreună Ziua Națională a României. Partenerii noștri la acest proiect sunt elevii școlii Pănușneacă pe care îi rugăm să se prezinte ca să-i cunoașteți mai bine. Da? Nectarie. Nectarie a venit tocmai din Brăila. Școala Pănușneagu din Brăila este o școală care învață peste 900 de copii. Școala noastră este o școală veche cu tradiție care a primit numele unui scriitor brăilean, Pănușneagu. Noi facem religie în fiecare săptămână, o oră, și este una dintre disciplinele cele mai iubite de noi toți. De aceea, noi participăm fiecare an la olimpiade și concursuri, atât la nivel județean cât și național, și de multe ori ne întoarcem și cu premii. De asemenea, participăm și la multe proiecte, atât la nivel național cât și la nivel internațional. Noi am mai colaborat foarte frumos cu parohia dumneavoastră în cadrul proiectului organizat de Patriarhia Română în anul 2021, proiect intitulat Biserica Familia Românilor de Pretutindeni. De aceea ne-am bucurat tare mult când am primit invitația școlii dumneavoastră de a participa la proiectul Bună, vino să cunoaștem România împreună. Vă mulțumim! Toți copiii care învață în România, în școlile lor, sunt ocrotite de către un sfânt ocrotitor. Și copiii din Brăila au pregătit câteva cuvinte despre Sfântul lor ocrotitor. Să aflăm împreună care este acesta. Este Maria Plecheriu și Andreea Gea. Ocrotitorul școlii noastre este Sfântul Spiridon, sărbătorit pe 12 decembrie. Cu multă bucurie, cu credință și prețuire, școala noastră îl cinstește, căci cu dragul ne ocrotește. Spre bine pe toți ne îndrumă, cunoaștere și în învățătură. De ziua lui, noi toți participăm la multe activități prin care ne cinstim
Sfântul localități spiritual. Participăm la Sfânta Liturghie, ne spovedim, ne împărtășim, facem sărbări, expoziții, participăm la concursuri, etc. Să-l cântăm troparul și cei dintre noi au făcut o surpriză frumoasă pentru că au pregătit troparul Sfântului Spiritual. Soborului celui dintâi te-ai arătat apărător și de minuni făcător, de Dumnezeu purtătorule spirituale, Părintele nostru, pentru aceasta cu cea moartă în groapă tu ai vorbit și șarpele în aur l-ai prefăcut. Și când ai cântat tu sfintele rugăciuni, îngeri ai avut împreună cu tine slujind. Slavă celui ce te-a preamărit pe tine, slavă celui ce te-a încununat, slavă celui ce lucrează prin tine, tuturor te lăudui. Ce Sfântul Cătitoare? Ia zi, Gabi. Sfântul Andrei? Nu scoți ea. Sfântul Nicolae, ești emoționat, da? Ecaterina ne-a pregătit condacul Sfântului Nicolae. Ia să-l auzim. Îlvir alichiei, Sfințitor te-ai arătat sfinte, ca Evanghelia lui Hristos, plinind-o cu vioase, sufletul ți-ai pus pentru poporul tău, din moarte ai izbăvit pe cei nevinovați, pentru aceasta te-ai sfințit ca un mare dăinuitor al harului lui Dumnezeu. Din Brăila ne-a pregătit o surpriză, au pregătit o machetă pe care nu vor prezenta în următoare. Această machetă este realizată cu multă iubire și prin ea am vrut să evidențiem legătura frumoasă care s-a creat între noi, copiii de la școala Fănuș din Brăila și voi, copiii de la școala românească din Glasgow, Sfântul Nicolae. Românești care cuprind într-o horă întreaga Europa ne unesc din orice colț al lumii am fi. Școlile noastre rămân unite prin dragostea pentru Dumnezeu, pentru țară și pentru valorile ei. În această machetă se poate observa icoana Sfântului Andrei, ocrotitorul României și al Scoției, precum și icoanele Sfinților Ocrotitori ai școlilor noastre, Școala Fănuș Neagu din Brăila și Școala Sfântul Nicolae, Sfântul Spiriduan și Sfântul Nicolae. Prin această prezentare noi am vrut să evidențiem un lucru foarte important. Oricât de departe am fi unii de ceilalți, oricât de mari ar fi distanțele fizice între școlile noastre, noi toți suntem români și vom rămâne uniți cu inima și cu gândul. Voi tuturor celor care ne-ați fost alături, voi tuturor celor care ne-ați ajutat mereu, voi tuturor celor care ne-ați dărit timpul voastră, dragoste voastră, încrederea voastră, voi tuturor celor care ați crezut în noi și în visul nostru de a avea școală românească. Voi tuturor, Vă mulțumim! Da, trebuie să sune clopoțelul. Și... Clopoțelul sună și la școală pe toți ne adună. Scris, scris, scris,
despre ce face lumea acum în partea a doua și despre Ziua Națională a României. Partea a doua a separării noastre este dedicată Zilei Naționale a României. Data de 1 decembrie a fost alesă ca zi națională a României în anul 1990 și este o zi plină încurcătură istorică pentru românii de pretutindeni. Pe 1 decembrie 1918, în urmă cu 105 ani, a fost înfăptuită unirea tuturor românilor din cele 3 provincii istorice, Transilvania, Moldova și Muntenia. Atunci a avut loc o adunare a românilor din Transilvania, organizată la Alba Iulia, în care s-a hotărât ca Transilvania să se unească cu Regatul României. S-a îndeplinit astfel idealul de unitate al românilor din cele 3 provincii, ideal pentru care au luptat în primul război mondial. Ziua națională este un prilej de a ne cultiva sentimente de dragoste și respect pentru limba română, țara noastră, poporul român, strămoșii noștri, pentru realizările istorice și culturale, precum și pentru personalitățile pe care le-a dat acest popor, pentru obiceiurile și tradițiile strămoșești, pentru istoria și eroii noștri și de a ne bucura că suntem urmași unor oameni curajoși și pe tot din am și țara. Ziua Națională este unul dintre cele 3 simboluri naționale ale României, alături de drapen, roșu, galben și albastru, și de imnul național, Deșteaptă-te Române, pe care vă invităm să-l ascultați în continuare. Acasă-i visul fiecărui om, dar nu oricum un ideal de casă, ceva pe care îl porți în suflet oricând și simți tăria ce când te așezi la masă. E noțiunea de frumos și pur, ceva ce te înalță oriunde și care îți dă adesea bun augur în oricare sat de deal sau munte. Frumoasă limba noastră, te Grigore Vieru, pe ramul verde tace o pasăre meiastră. Cu drag și cu mirare ascultă limba noastră, dar spune și cuvinte când cântă la fereastră. Ea l-a luat, știu bine, din limba sfântă a noastră. Poate că pe lume afli despre lume, casa voastră grădiniță, jucării ca tătăriță. Țara mea ce nume are, România, dragi copii, are și un mătru steag, culorul românesc. Uite, asta o primesc. Acum Irina ne pregătește o surpriză frumoasă și ea ne spune că va fi mereu român. Se aude glas peste Carpați, să fim azi toți românii frați. Prea mult am fost năpăstuiți, de acum hai să fim uniți. Căci fruta Dumnezeu ce sfânt, să stăpânim acest pământ. Deci tu, române, nu uita de neamul tău, de țara ta. Și atunci
atunci când ești departe de sat și neamul tău, să spui cu demnitate, român voi fi mereu. Și atunci când ești departe de sat și neamul tău, să spui cu demnitate, român voi fi mereu. Și acum ne rugăm frumos și pe Mihina să ne spună ce au pregătit. Frate și soră. Acasă e locul unde ai petrecut copilăria sau chiar toată viața, este pământul care te-a născut și trăia bunăstare și speranță. Acasă te simți bine, căci aici istoria nu e doar simplu cuvânt, și simți și voie în inimă și suflet, iubire adâncă pe ceartă pământ. Mulțumim! Și mai avem încă o mulțumă. Domnul Sfânt să ne iubească și al sortul pocătitor, plin de pace să plutească peste țara românească și a românilor popor. Noi prin vrem ce ne încercară, altă armă n-am avut, numai dragoste de țară, ce strămoși și ne o lăsară, și pe Sfântul Domn de Scut. Mulțumim foarte mult! Și avem un mesaj să le spunem tuturor celor de aici să nu uite că sunt români. Nu uita că ești român, nu uita că ești român, că tatăl tău și mama ta, bunicul și bunica ta te-au învățat întotdeauna să fii bun. Nu uita că ești român, nu uita că ești român, că tatăl tău și mama ta, bunicul și bunica ta te-au învățat întotdeauna să fii bun. Bravo, mulțumim! David și Cucinic, dați băieții și copilul. Îi rugăm să vină în față să ne spună ce au pregătit ei. Da? Și David voi crede și el acolo. Așa. Da? Ce fie? Limba noastră de Alexei Mateievici. Limba noastră e o comoară, în adâncul înfundată, în cirat de piatră rară, pe moșie revărsată. Limba noastră e foc ce arde. Continuă. Deci să știți că David mi-a spus în premieră poezia și o știe, credeți-mă. Să știi că ai recitat foarte frumos. Nu-i așa, n-am prea simția voastră, a recitat foarte, foarte frumos. Uite, bravo, să zic că vreau să canteze, da? Vreau să mă pun aici. Da? Limba noastră de Alexei Mateievici. Limba noastră e o comoară, în adâncul înfundată, în cirat de piatră rară, pe moșie revărsată. Limba noastră e foc ce arde, într-un an ce fără veste, la trezit din somn de mate, capitează din poveste. Limba noastră nu mai cântec, doi la douărilor noastre, roi de fulger ce spinte, nori negri, zărălbastre. Pentru foarte stăpân, te colocate pe stat, dar atunci se pastea, o să carte se apas și codorul să le tac. Bravo! Și acum momentul nostru special al sărbării, care e David, Costin, care abia aștepta, te rog să vii în față, el va recita o compoziție proprie a tatălui lui. Eu m-am născut în țara care lumea mă crede scoțian, dar ei nu știu când mine bate o inimă din moldovean. Buniții mei în România de pe zomă v-au mutat, că sufletul în tine este atunci când sunt ainsat. Când Dumnezeu lumea crea, să fii Adam în modela, folosind limba română pe tuturor de dea. Cântă cu bată vina, de sunul
fiori, unde sunt ai de feciori mai. A fost ușor, altă țară, și sunt o crea primăvară mai. Înapoi când vor veni, e pe tine te-ai iubit mai. George și Daniel. Sunt aici? Haide. Altfel. Scumpă țară românească de salut, și-a mea frunte de sunt tine, că înainte nu sunt, căci și copil eu sunt, inima te dor neplină, să te văd mie în tine pe pământ. Aplaudăm sau mai târziu? Aplaudăm. În mine, draga mea, așa este ziua ta, eu continui de vechi, Iisua să te iubesc. Mulțumim foarte mult. Maia. Și mai avem și pe David. Dacă David vrea să fie atât de emoționat, dar eu cred că David nu mă va lăsa și va spune și el poezia. Pe 1 decembrie vrei să ne trăiești, locul nostru este unde și tu ești. Suntem uniți munții, Dunărea albastră, suntem uniți tata și cu mama noastră. Nește și pace, multă armonie, noi vrem să fie drag Românie. Bravo! Un cântec pentru țară, mi-mi drag să scriu și eu. În loc de portativ, aș vrea un curcubeu. Că o să nu pun note ce doar sclipici pe stea, să știe întreaga lume și mândri țara mea. Și acum, facem o noapte să ducem în față pe cei mici. Hai, la un pas și treci la mine. Hai să dăm cei mici în loc de mânuță? Avem și noi cântecelul nostru. Da? Ne uităm cu fața la public, ne ținem de mânuță cu toții. Da? Și suntem pregătiți, ia să vedem, 2, 3 și... Noi suntem români, noi suntem români, noi suntem aici pe Verstappen. Noi suntem români, noi suntem români, noi suntem aici pe Verstappen. Noi suntem români, noi suntem români, noi suntem aici pe Verstappen. Bravo, copii, bravo! Avem 5 lor. Da? Lorena și Alice. România, țara mea, drag mie să trăiesc în ea, are mulți padori și vii, ape reci și greu pe câmp. Țara mea e țara mândră, limba noastră e frumoasă. Dulce și melodioasă, țara mea e tot ce sunt, dragoste e tot ce simt, noi aici vom fi mereu apărați de Dumnezeu. Sofia Butacu și apoi Ștefan. Sofia Butacu și Ștefan. Sofia. Multe dulce și frumoasă limba ce-o vorbim, altă limbă amoroasă care a nu găsit, saltă inima plăcere când o ascultăm și pe buze aduce mere când o cuvintăm. Românașul iubește ca sufletul său, vorbiți, scrieți și românește pentru Dumnezeu. Bravo, Sofia. Și acum ce am vorbit dintre voi aici? Povădia, azi e ziua ta, bucurată toții fii. Hai cu bisibale să cige bola mare. Să cige bola mare. Suntem gata? Haide! Hai să dăm mână cu mână, cei cu inima română, să învârtim ora frăție pe pământul României. Iar din hote, iară dușmanii din țară.
cu lucruri bune și vă impresionează, nu e așa că le pregătiți ceva deosebit? Părinți, nu mă aud? Sigur, nu prea erau sigur părinții, nu prea ați fost cuminți? Ați fost cuminți? Minunați, în primul rând, astăzi la sărbare și pentru lucrul acesta, parohia noastră, împreună cu Părintele George și Părintele Ioan, s-au gândit să vă pregătească o surpriză. Pentru aceasta, în timp ce noi rezolvăm aici câteva lucruri de oameni mari, vă rugăm să mergeți în sala alăturată și